Cea de-a 5-a ediție a concursului de ciclism montan Moneasa Mountain Bike Marathon va avea loc sâmbătă și duminică. Vor fi 2 zile pline de activități pentru toate gusturile. Concurs mountain bike, trailing running, dar va fi și competiția Micul Biciclist, probă dedicată copiilor cu vârste cuprinse între 3 și 14 ani. Organizatorii sunt optimiști în legătură cu succesul evenimentului, ținând cont că în următoarele zile se anunță vreme bună și se așteaptă circa 300 de participanți, dintre care aproximativ 70 din Ungaria. Întrucât înscrierile online s-au încheiat, cei care vor să participe la acest eveniment se mai pot înscrie la fața locului. Pe acest sămăvin am așteptări cât mai multă lume, cât mai mulți participanți, vreme bună, toată lumea să se distreze, să se simtă bine și să revitalizăm Moneasa și zona Monesei. Înscrierile online s-au încheiat pentru că după înscrieri sunt de făcut foarte multe situații și de pus la punct, categorii pe categorii, oamenii fișele de înscriere, declarații de proprie răspundere, toate astea și acum s-a răpit, dar se mai pot face înscrieri în ziua de vineri și sâmbătă, între orele 18 și 21 în centrul stațiunii. Acolo ne găsiți toți cei care doriți să vă înscrieți așa după program, să zicem așa, și dacă va fi cerere foarte mare, poate o forțăm și în zilele concursului. Evenimentul este organizat de Clubul Sportiv Bike for All în parteneriat cu Centrul Cultural al Județului și cu Consiliul Județean Arad.